E o discuție aici, nu știu dacă o să avem chiar săptămâna viitoare. În orice caz, eu am o discuție cu domnul Dea, care mi-a spus la un moment dat că are niște probleme, că ar vrea nu are timpul necesar să vină. Eu am nevoie de un administrator public ca să-i continuu la birou acolo și care să se lupte de la 8 dimineața până la 8 seara, știți? Ea are o problemă a lui și s-ar părea că nu era dispus pentru un asemenea efort și mi-a zis dacă aș putea să găsesc un locuitor și bineînțeles că am avut discuția asta de a găsi pe cineva, nu e niciun fel de secret că am vorbit cu domnul Nistor și este domnul Nistor care a fost administrator public. Bineînțeles că o să apară iar o discuție la PSD, mamă, l-au luat pe ăla de la noi, nu e de la noi, e de la voi. Luăm oamenii care au competențe, sunt liberali, sunt peneliști sau uniști, n-am niciun fel de problemă. Așa cum, de exemplu, am văzut care documente bune domnul Consiliul Județean de la AUR și care chiar e un bun în zona asta de legislație pentru firma de parcuri industriale. N-am absolut nimic împotrivă și nu fac asta pentru a face un compromis politic. Pur și simplu caut oameni buni. Dacă sunt oameni buni, eu în echipa mea să lucrez.